Hai să vedem dacă ChatGPT știe care sunt cele mai comune greșeli pe care oamenii le fac când înnoată. 1. Țin capul prea ridicat. Instinctiv oamenii vor să vadă înainte și să respire ușor, dar ridicarea capului scufundă șoldurile și picioarele, creând rezistență enormă. Capul trebuie în apă, privirea în jos. O poziție pe apă corectă este ca o bază solidă pe care tu poți să construiești restul procedeelor. În momentul în care ridici capul, picioarele se scufunde, corpul acționează asemenea unei balanțe. O parte se ridică, cealaltă coboară. În momentul în care respiri la crawl, se respiră lateral și atunci tu poți să-ți păstrezi poziția asta dreaptă. 2. Se bazează pe brațe să se mențină la suprafață. Bătaia de picioare. Exact. Bătaia de picioare nu are ca scop doar înaintarea, are ca scop și echilibrarea corpului pe suprafața apei. Și atunci o bătaie de picioare potrivită te menține cât mai sus pe nivelul apei și respirația este haotică. Dacă te voi uitați în videoclipurile mele, spun așa: poziție pe apă, bătaie de picioare, respirație acvatică. Astea 3 sunt cele mai importante elemente din înnot. Deci da, ChatGPT-ul și-a dat seama care sunt cele mai importante 3 greșeli pe care le fac oamenii atunci când învață să înnoate. Poziție pe apă, adică capul trebuie să fie băgat în apă și corpul drept, bătaia de picioare pentru a fi cât mai sus pe nivelul apei și respirația.